Salutare tuturor! Tăierea în verde la prun nu este doar o lucrare de cosmetizare a pomului. La acest moment este o lucrare esențială de făcut. Rămâneți alături de mine până la sfârșit și vom vedea de ce este bine să facem tăierile în verde la prun, ce înseamnă să facem tăierile în verde la prun și care sunt avantajele acestei lucrări. Avem aici un prun timpuriu. Este din soiul centenar. În primăvară am făcut tăierile bine, pomul a rodit cum trebuie, scheletul am avut grijă să-l păstrez consolidat, șarpante puternice. După cum se vede, prunele sunt deja în faza de a intra în pârgă, sunt foarte frumoase. Datoria mea acum este să ajut pomul să ducă rodul până la capăt. Ce trebuie să-i fac? În primul rând trebuie să fac tăierile în verde. Și ce înseamnă tăieri în verde? Așa cum știm cu toții, la sâmburoase există tendința de a da lăstari lacomi mulți și mai ales la prun. O tăiere mai serioasă, mai drastică în primăvară generează lăstari lacomi, foarte mulți lăstari lacomi. Pomul are tendința de a echilibra în permanență. Dacă eu i-am tăiat din șarpantă, din lungimea șarpantei, seva se direcționează către lăstarul lacom. Ce e lăstarul lacom? Lăstarul lacom este o creștere de un an, care în acest moment nu face altceva decât să consume sevă din pom, nu-mi rodește anul acesta, consumă sevă, îmi încarcă interiorul pomului, nu lasă aerul să circule, lumina să intre, îmi obstrucționează fructele și mi le ține să crească mari. Mai mult decât atât, lacomii au și o latură a lor pozitivă. Sunt foarte buni pentru configurarea scheletului. În cazul în care am avea o zonă unde coroana nu este bine definită, lăstarii lacomi sunt mină de aur. La acest moment, pentru acest pom, nu este cazul. În mod normal, primul lucru pe care ar trebui să-l fac ar fi să eliberez tot interiorul pomului de lăstari lacomi. Dar ca să vedem mai bine, voi începe cu o șarpantă de aici, să o eliberez, astfel încât să vedem foarte bine lucrarea pe interiorul pomului. Aici avem vârful șarpantei care este orientat către exterior. Acest lăstar lacom tânăr îmi venea în sus, nu m-a ajutat deloc la coroană. La fel voi proceda și în continuare pe șarpantă, pe interiorul șarpantei, până să mă poziționez către interiorul pomului. Încerc să tai lăstarii lacomi cât se poate de aproape de lemn, astfel încât să nu las cioturi inutile care să îmi fie lipsite de estetică și, în egală măsură, ar însemna să-mi intre boli pe acolo. Observăm cât de mulți lăstari lacomi am aici. Îi elimin cât mai aproape de lemn, astfel încât să nu fac răni prea mult și merg în interior în continuare și elimin lăstarii lacomi. Am eliminat cea mai mare parte a lăstarilor lacomi din interiorul pomului. Observăm cât de multă lumină s-a făcut aici, cât de bine circulă aerul acum și intră lumina soarelui. După ce am curățat de lăstari lacomi porniți din colet, merg către șarpantă. Și aici am o aglomerație de lăstari lacomi. Poate că, eu știu, horticultorii ar spune măturoi. Nu e așa ceva, dar, mă rog, încerc să elimin lăstarii lacomi care pornesc către interiorul pomului și care, evident, nu sunt purtători de rod, dar îmi și acoperă interiorul în continuare. Vasul este tăiat, pomul este tăiat în formă de vas. Dacă ne imaginăm pereții unui vas, a unei oale de lut, un vas, pomul tinde să-și dezvolte fructul pe partea exterioară. Tot ce crește în interior este inutil și de aceea eliminăm. Către vârful acestei șarpante observăm că am făcut tăierea în primăvară. De sub tăietură mi-a pornit un lăstar către exterior care
a pornit exact așa cum am vrut eu din mugure exterior și de desubt mi-au pornit alți 2-3 lăstari lacom, care îmi înghesuie interiorul, îi voi elimina. Am păstrat unul aici și unul în vârf care îmi direcționează coroana. La fel continui și cobor pe celelalte două subșarpante. Și aici am o ramură mică care vine să-mi încheie vasul. Și încă una mai mare, un lăstar mai mare, lacom, care îmi aglomerează. Le elimin și pe acesta. Nu fac tăieri de formare acum, dar pot să-mi ușurez munca de la toamnă sau de la primăvară, când voi face iarăși tăierile de formare. Ceea ce tai acum la un lăstar cu foarfecul, la primăvară s-ar putea să trebuiască să tai cu fierăstrăul. Cam așa trebuie să arate această șarpantă. Observați cum intră lumina pe fructul care deja este în pârgă. Mă voi muta și acest lăstar lacom, iarăși îmi închide, mi obturează lumina. Mă voi muta pe cealaltă șarpantă. Și ce avem aici? Iarăși un lăstar lacom care crește spre interior. Și aici unul la fel. Încerc să fac tăieturile curate, corecte, astfel încât să nu am prea multe răni prin care să-mi intre boală. Aici aceeași situație ca mai devreme. Un lăstar lacom tăiat de anul trecut. Aici se vede pornirea de creștere de anul acesta și îmi umbrește interiorul. O să-l scurtez, las prunele care urmează să apară. Merg mai departe pe șarpantă. Mai am de curățat interiorul cu aceste două șarpante. Tot la fel sunt atent la lăstarii lacom. Și tot ce îmi pornește către interior și încarcă coroana. Iată ce bine arată aici această coroană. Este deschisă, urmărește, dacă ne putem imagina, urmărește vasul, forma vasului, forma peretelui exterior al unui vas. Și aici, la fel, același lucru, eliminăm lăstari lacom. În anumite situații este posibil ca un lăstar lacom să mă ajute. Aici am făcut tăierea în virtutea inerției. Mi-ar fi trebuit ca lăstarul să vină să-mi închidă acest gol. Am păstrat un mugure dormind, am tăiat deasupra lui. Viitoarea creștere va fi de aici și probabil că îmi va veni către dreapta mea așa și să se închidă coroana elegant, frumos. Continui cu lăstarii lacom. Aici iarăși este înghesuit. Și aici am un alt exemplu, dacă vedeți. Teoretic, cei doi lăstari sunt bine crescuți, îmi continuă coroana. Dar sunt foarte aproape unul de celălalt. Acum nu, dar peste un an, când vor crește mai mari, vor fi prea apropiați. Dilema mai este pe care o să trebuiască să-l tai, pe care să-l tai. Privesc mai atent, aici către stânga se încarcă destul de mult. Am să-l păstrez pe cel din dreapta și elimin de aici, astfel încât să-l păstrez un lăstar mai viguros și să am aerisită coroana. Tot la acest moment pot scurta din lăstari. Pot, dar nu cred că este neapărat nevoie. Nu sunt foarte lungi. Dacă lăstarul ar fi fost lung, foarte lung, atunci aș fi putut, spre exemplu, cum este aici, să-l scurtez și să-l orientez către exterior, să-mi duc coroana către exterior. Am spus că nu urmăresc neapărat să fac tăiere de formare, dar dacă pot face acest lucru, nu este greșit. Chiar este indicat. Priviți cum arată acum coroana prunului meu în formă de vas. Este aerisită, soarele intră în interior, fructul se va coace mult mai bine văzându-l soarele, bolile care sunt favorizate de umezeală
le voi ține departe pentru că am aer mult în interior. Acesta este un prun Stanley. Ia priviți cât de frumos arată și cât de încărcat este de rod. În toamna trecută și în primăvară am făcut tăieri de formare mai serioase, mai drastice. Avea coroana cam strânsă și am încercat să-l deschid, să-l fac cât mai mult sub formă de platou, de vas. Lăstarii lacomi de pe interior i-am scos cu ocazia tăierilor în verde. Pe cei care mi-au apărut în vârful șarpantelor nu i-am tăiat. Stau și mă întreb dacă să-i tai. Am o foarte mare dilemă dacă să-i scurtez acum și să consolidez șarpantele. Dumneavoastră cum ați face în locul meu? Ce părere aveți? Să-i tai sau să-i las mai la toamnă și cu ocazia tăierilor de formare? Spuneți-mi în comentarii opinia dumneavoastră. Iar dacă v-a fost util și dacă v-a plăcut acest tutorial, nu uitați să vă abonați la canalul nostru de YouTube Fantastica Viață de la Țară. Și acolo lăsați-mi un comentariu. Fiecare comentariu al dumneavoastră mă ajută să duc pe mai departe acest proiect. Până la următorul film vă doresc să aveți spor la lucru și un rod cât mai bogat.